Da, deci ce zici de un câine pierdut? Mobil. Salut și bine m-ați la un episod, eu sunt Famingan și astăzi o să vă arăt un episod cum să luați un pet gratis pe ăsta ca event. Tot ce trebuie să faceți e să vă scrieți numele în comentarii și o să ne vostru și dacă vreți să câștigați unul, să scrieți în comentarii numele vostru de Roblox și numărul 003 și o să câștigați acest pet. O să vă arăt petul. Acest pet o să-l câștigați. Trebuie să scrieți în comentarii 003 numele vostru de Roblox. Bun, eu am fost un zărin de data viitoare, dați like și subscribe. Pa!